Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În sfârșit a venit luna mai. Îmi place foarte mult această lună pentru că afară este deja cald, se încălzește solul și inclusiv temperaturile nocturne cresc și asta înseamnă că în această perioadă deja putem planta și semăna acele culturi care sunt iubitoare de căldură. Și astăzi vom vorbi despre aceste culturi. Vom afla ce putem planta și semăna în luna mai și ce lucrări putem efectua în grădinile noastre în această perioadă. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Și începem cu răsaduri. Ce răsaduri putem planta în această perioadă în grădină? Sigur că vorbim de roșii, ardei și vinete. Dar trebuie să fim foarte atenți pentru că și aici sunt câteva reguli pe care ar trebui să le respectăm. Nu este de ajuns să vină luna mai ca noi deja să plantăm aceste răsaduri în grădină și trebuie să fie îndeplinite câteva condiții. De exemplu, dacă vorbim de roșii, solul trebuie să fie cald, temperatura acestuia trebuie să fie de la plus 10, plus 12 grade în sus, să treacă pericolul de îngheț și de asemenea temperaturile nocturne trebuie să fie peste plus 10 grade. Temperatura critică pentru roșii este plus 10 grade. Asta înseamnă că dacă temperatura solului sau temperatura aerului va fi plus 10 grade și se va menține așa mai multe zile la rând, atunci roșiile vor stagna din creștere. Dar dacă temperaturile vor coborî sub plus 10 grade, atunci riscăm să ne pierdem răsadurile. Iată așa arată acum răsadurile mele, rădăcinile sunt foarte sănătoase. Cineva m-a întrebat de ce plantez răsadurile mele în pahare de plastic transparente. Răspunsul vi l-am dat deja. Paharele transparente nu afectează cu absolut nimic rădăcinile plantelor, pentru că răsadurile mele, în primul rând, sunt în lez de plastic și ele sunt protejate de lumina solară directă, adică razele solare directe nu bat aici. Răsadurile mele sunt jos, soarele nu bate de jos în sus, soarele bate de sus în jos și atunci răsadurile mele sunt protejate de lumină directă a soarelui și acest lucru este foarte vizibil. Uitați-vă, rădăcinile arată foarte bine, ele nu sunt afectate cu absolut nimic. Aceasta a fost o mică paranteză și ca și răspuns la acea întrebare. De ce folosesc pahare transparente și oare acestea nu afectează plantele noastre? Răspunsul este nu. Nu afectează cu nimic. Și iată așa arată răsadurile mele, eu zic că ele arată foarte bine, tulpina este groasă și deja observăm prezența copililor. Asta înseamnă că a venit momentul să îi îndepărtez. Așa și dumneavoastră, dacă observați că pe plantele dumneavoastră de roșii, pe răsadurile dumneavoastră de roșii apar copili, este foarte posibil acest lucru, trebuie să îi eliminați ca aceștia să nu consume acele micro și macroelemente care sunt atât de necesare acum pentru plantă și nu pentru copil. Oricum, copilii trebuie îndepărtați. Am auzit deja că mulți grădinari au plantat răsadurile de roșii, de ardei și vinete în grădină. Dar, la câteva zile după transplantarea lor în grădină, mulți grădinari deja s-au plâns că, dacă vorbim de roșii, frunzele acestora au căpătat o nuanță violet și apoi au început să se îngălbenească, să se usuce și pur și simplu au căzut de pe plantă. Și a fost întrebarea, ce boală au roșiile mele? Răspunsul este că nu este nicio boală. O explicație simplă este că roșiile au fost transplantate prea devreme în grădină, solul a fost rece, rădăcinile nu funcționează la temperaturile care sunt sub plus 10 grade și planta nu se mai hrănește pur și simplu. Și acest lucru, în primul rând, se reflectă asupra stării plantei, adică se vede foarte clar dacă planta își schimbă culoarea, acest lucru indică faptul că planta nu se hrănește și de vină nu este faptul că în sol lipsesc acele micro și macroelemente, ci un simplu fapt este că temperatura este scăzută și planta pur și simplu nu poate extrage din sol aceste micro și macro elemente. Alte două plante pe care le putem transplanta în grădină în luna mai sunt ardeii și vinetele.
Ardeii și vinetele sunt mai sensibili la frig decât roșiile și de aceea care sunt condițiile pentru transplantarea lor în grădină? 1. Să treacă pericolul de îngheț. 2. Temperatura solului să fie de la plus 14, plus 16 grade în sus și temperaturile nocturne să nu coboare sub plus 15 grade. Este foarte important, aveți mare grijă atunci când transplantați aceste două culturi în grădină. Din nou, am văzut că unii grădinari deja au plantat ardei și vinetele în grădină. Pentru mine este prea devreme. La noi temperaturile nocturne sunt în jur de plus 8, plus 9, plus 10 grade, iar săptămâna viitoare se anunță scăderi de temperaturi atât diurne cât și nocturne. Eu nu mă grăbesc, eu mai aștept. De regulă eu transplantez culturile mele de ardei, de vinete și de roșii în jur de 10-15 mai. Prima dată transplantez roșiile ca să nu mă aglomerez foarte mult cu munca și apoi transplantez ardei și vinetele. Așa puteți proceda și dumneavoastră, dar dacă dumneavoastră locuiți într-o zonă în care este mult mai cald și nu mai există pericolul de îngheț și noaptea este mai cald decât la noi și temperatura solului este mai ridicată, atunci sigur că puteți deja să le transplantați în grădină. Cineva m-a întrebat cum deosebim răsaduri de ardei gras de răsaduri de ardei iute. Iată, aici am un ardei iute și un ardei gras. Uitați-vă, acești doi ardei arată diferit. Acesta nu este un ardei subnutrit sau foarte puțin dezvoltat. El este foarte bine dezvoltat, doar că acest ardei este un ardei iute. Este ardei iute de Cayenne și acest ardei este un ardei gras. Uitați-vă cum arată aceștia. Este foarte clar că ardeii iuți sunt mai subțiri, au frunze mai mici și de asemenea distanța dintre frunze este un pic mai mare decât la ardei grași. Acest lucru este vizibil, uitați-vă, dacă și dumneavoastră ați avut această întrebare, iată aveți și răspunsul. M-ați întrebat cum se simt ardeii mei după ce i-am transplantat în pahare mari. Uitați-vă, deja după câteva zile se văd rădăcinile. Acest lucru înseamnă că ardeii sunt bine și până la data transplantării în grădină, paharul se va umple cu rădăcini și ardeii vor arăta bine și vor fi pregătiți pentru o viață nouă. Alte culturi pe care le putem transplanta în grădină în această perioadă sunt castraveții, dovlecei, dovlecii, pepeni roșii, pepeni galbeni și alte rude ale lor. Adică toate acele culturi care fac parte din familia Cucurbitaceae. Așa arată răsadurile mele de castraveți. Castraveții sunt încă mici, dar eu sunt în grafic. Să nu uităm că perioada de răsad la castraveți este între 20 și maximum 30 de zile. Și așa arată un răsad de lufa. Iată, așa arată lufa, așa arată un castravete. Nu uităm că aceste culturi sunt mai sensibile la frig decât ardeii și vinetele și ele se transplantează atunci când dispare pericolul de îngheț, când temperatura solului este de la plus 16, plus 18 grade în sus și temperaturile din timpul nopții nu scad sub plus 16 grade. Este foarte important, altfel riscăm să ne pierdem răsadurile proaspăt transplantate. Să nu uităm că castraveții, dovlecei, dovlecii și alte plante care fac parte din familia Cucurbitaceae, mai puțin lufa, care are o perioadă de vegetație foarte lungă, aceste plante se pot semăna direct în pământ. Condițiile sunt aceleași ca și pentru transplantarea răsadurilor în grădină. Solul trebuie să aibă de la plus 16, plus 18 grade în sus, să despară pericolul de îngheț și de asemenea temperaturile nocturne să nu scadă sub plus 15, plus 16 grade. O altă cultură pe care o transplantez în grădină în luna mai este țelină. Am anul acesta atât țelină de rădăcină cât și țelină de pețiol. Uitați-vă ce rădăcini frumoase face țelina mea. Asta înseamnă că suntem pe drumul cel bun. Paharul este de 500 de mililitri. Acesta nu este plin până sus, dar totuși planta va avea destul spațiu ca să-și dezvolte o rădăcină puternică și aici este secretul la țelină, atât la țelină de rădăcină cât și la țelină de pețiol. Cu cât mai bine este dezvoltată rădăcină la țelină în momentul transplantării în grădină, cu atât mai bine se va dezvolta aceasta. Este foarte important să știm acest lucru.
Dacă avem răsaduri de ceapă, acestea se pot transplanta de asemenea în luna mai. În general, răsadurile de ceapă se pot transplanta în luna martie, aprilie sau mai, în funcție de condiții meteo pe care le avem. De regulă, răsadurile de ceapă sunt un pic mai sensibile decât arpagicul și de aceea răsadurile de ceapă se plantează atunci când solul este dezghețat și a trecut pericolul de îngheț. Chiar dacă răsadurile de ceapă suportă temperaturi negative, adică -1, -3 grade, totuși nu este bine să le transplantăm prea devreme, pentru că răsadurile fiind încă tinere, totuși aceste temperaturi negative le pot afecta. De aceea, eu nu m-am grăbit anul acesta, aici am ceapă de apă și mai am și răsaduri de ceapă Ailsa Craig. Următorul video va fi dedicat acestui subiect. Cum se transplantează răsadurile de ceapă în grădină, cum se pregătește solul și cum se îngrijesc răsadurile în continuare ca să obținem rezultate cât mai bune. Am fost întrebată dacă mai putem planta ceapă și usturoi de primăvară în luna mai. Sigur că mai putem, nu este târziu deloc. Eu în această perioadă de asemenea voi mai planta niște ceapă pe care am primit-o de la cineva și consider că ar fi păcat să pierd acel material săditor, așa că voi planta și ceapă în această perioadă, chiar dacă am deja ceapă plantată din toamnă și voi mai planta și răsaduri de ceapă, pentru că la noi ceapă se consumă foarte mult și mai ales atunci când deja vine iarna, ceapă se termină foarte repede. De aceea anul acesta vreau să am cât mai multă ceapă și cât mai multe soiuri de ceapă. Așa că plantați și dumneavoastră, dacă nu ați reușit, puteți să plantați. Să nu uitați un lucru: ceapa și usturoiul aceste două culturi trebuie udate în permanență până în acel moment în care coaja lor începe să se usuce. Atunci udările se opresc, dar până în acel moment în care coaja începe să se usuce, mai ales ceapa trebuie udată foarte bine, pentru că altfel bulbul nu se va forma. Și mai ales asta vom vorbi data viitoare, atunci când vom planta împreună răsadurile de ceapă. Vom vedea cum trebuie îngrijită ceapă uriașă Ailsa Craig, ca ea să fie cât mai mare, ca bulbul să ajungă până la 1 kg, 1 kg 300 bucata. Cum trebuie îngrijită acea ceapă ca să putem obține rezultate cât mai bune. Am fost întrebată de asemenea dacă mai putem semăna morcovi în această perioadă. Sigur că putem. Morcovii se pot semăna în luna martie, aprilie, mai, iunie, iulie și chiar în luna august. Pentru că morcovii se pot semăna pe parcursul întregului sezon până la aproape sfârșitul verii și apoi vom avea recoltă până în toamnă târziu. Așa că semănați morcovii, nu uitați să udați pământul foarte bine, pentru că în această perioadă, dacă nici la dumneavoastră nu plouă, la noi nu plouă, și după ce ați semănat morcovii de asemenea, ar fi de preferat să udați în fiecare zi acel loc ca semințele să germineze și să răsară cât mai repede. Altfel, veți aștepta foarte mult până când morcovii dumneavoastră vor răsări. Alte două culturi pe care le putem semăna în această perioadă sunt sfeclă și mangold, așa că puteți să le semănați. Este cald, solul s-a încălzit, nu mai este pericol de îngheț. Mangoldul se poate planta și prin răsad, dar puteți să îl semănați într-un rând și apoi îl transplantați acolo unde doriți dumneavoastră. De asemenea, luna mai este o lună potrivită pentru plantarea cartofilor. Indiferent de zonă în care vă aflați dumneavoastră, bănuiesc că solul deja s-a încălzit și puteți planta cartofii. Pentru cartofi nu sunt periculoase temperaturile negative dacă cartofii dacă abia i-ați plantat. Dar dacă cartofii încep să răsară și atunci apar temperaturi negative în timpul nopții, sigur că acest lucru îi va afecta, pentru că plantele tinere de cartofi sunt foarte sensibile la ger și iată, am văzut deja multe fotografii cu cartofi înghețați. Noi abia ne-am plantat cartofii, aceștia încep încet să iasă, noi suntem bine. Sperăm că și la noi a trecut pericolul de îngheț. O altă plantă iubitoare de căldură pe care o putem semăna în luna mai direct în grădină este fasolea. Sunt foarte multe soiuri de fasole și în funcție de soi, fasolea poate fi
mai sensibilă la frig sau mai puțin sensibilă la frig. În general, fasolea se seamănă în luna mai, însă trebuie să fiți foarte atenți la acel soi pe care îl aveți dumneavoastră. Citiți cu atenție instrucțiunile de pe ambalaj, citiți cu atenție despre perioada în care se poate semăna fasole, pentru că dacă veți semăna fasolea dumneavoastră prea devreme, atunci riscați ca ea să nu răsară din cauza faptului că solul este prea rece. De aceea trebuie să vă ghidați după acel soi pe care îl aveți. Dacă nu aveți plic, atunci căutați soiul dumneavoastră pe internet și cu siguranță veți găsi toate detaliile care vă interesează. La începutul lunii mai putem planta culturi vărzoase, adică acele culturi care sunt timpurii și semi-târzii, iar pe la sfârșitul lunii mai deja putem semăna varză de toamnă, pe care o vom planta după ce vom elibera straturile noastre de ceapă, usturoi și alte culturi. De asemenea, am fost întrebată dacă mai putem planta căpșuni în această perioadă. Răspunsul este da, mai putem planta căpșuni, sau dacă doriți să răriți rândurile dumneavoastră de căpșuni în această perioadă, puteți să o faceți. Sigur că trebuie să avem mare grijă că și căpșunii deja încep să înflorească sau unele soiuri chiar încep să fructifice, depinde de ce soi aveți dumneavoastră. Am auzit o părere eronată a unor grădinari, precum că căpșunii nu se pot planta primăvară, ci doar toamnă. Este, așa cum am spus mai devreme, o părere eronată. Căpșunii se pot planta atât toamnă cât și primăvară. De asemenea, în această perioadă mai putem planta arbuști fructiferi sau decorativi, dar cel mai bine este să alegeți arbuști cu sistemul radicular închis, adică acei arbuști care sunt în ghivece, în găleți sau în alte vase, pentru că așa veți fi siguri că arbuștii dumneavoastră se vor prinde mai repede și se vor aclimatiza mai repede. Vorbim de verdețuri și plante aromatice. În această perioadă putem semăna direct în grădină mărar, pătrunjel, leuștean, busuioc, cimbru și alte plante. Deja este cald, solul s-a încălzit și nu mai este niciun pericol pentru aceste plante, mai ales că mărarul și pătrunjelul rezistă la frig, dar ele se pot semăna oricând, așa că trebuie să avem mare grijă, doar să udăm foarte bine straturile noastre pe care le pregătim pentru aceste plante. Până mai putem semăna florile anuale, de exemplu crăițe, calendula, cosmos și altele. Sigur că este o perioadă foarte bună, ne uităm pe ambalaj ce scrie acolo, dacă trebuie să producem răsaduri sau putem să semănăm aceste plante direct în pământ și iată că deja putem să ne apucăm de treabă. Acum câteva cuvinte despre alte lucrări pe care le putem efectua în grădină. Nu uităm că deja apar buruieni, așa că dacă avem buruieni în grădină, le smulgem și le punem corect înapoi pe straturi, pe alei sau pe compost. Este păcat să aruncăm buruienile sau dacă avem vecini care au foarte multe buruieni, este și mai bine. Eu primesc tot felul de buruieni, nu contează, pentru că toate buruienile sunt foarte bune în grădinile noastre. Le folosesc pe post de mulci, atât pe alei cât și pe straturi. Și de asemenea deja am început să fac și compost. Dacă avem căpșuni, este o perioadă foarte importantă pentru căpșunii noștri. Aceștia trebuie udați regulat pentru că acum este perioada înfloririi și fructificării pentru unele soiuri și de asemenea nu uităm că căpșunii se pot îmbolnăvi la fel ca și toate alte plante. De aceea trebuie să efectuăm tratamente preventive pe bază de tricoderma sau bacillus subtilis odată la 10-14 zile. Tricoderma va proteja căpșunii împotriva putregaiului fructului, putregaiului umed, putregaiului rădăcinilor, pentru că căpșunii sunt predispuși la aceste boli. În general, căpșunii sunt predispuși la tot felul de putregaiuri. De aceea, dacă vom folosi biopreparate pe bază de tricoderma, căpșunii noștri vor fi sănătoși, își vor dezvolta un sistem radicular foarte puternic și acest lucru cu siguranță se va reflecta pozitiv asupra recoltei noastre. Nu uităm să mulcim căpșunii și să îi îngrijim în mod corespunzător. De asemenea, avem deja în grădină ceapă, usturoi, salată verde și alte plante. Acestea trebuie deja udate. Udăm plantele noastre în mod regulat pentru că, cel puțin la noi, așa cum am spus de la început, nu prea sunt ploi și pământul se usucă destul de repede. Când începem să mulcim plantele pe care le semănăm? Aceasta a fost întrebare pe care o primesc foarte des.
După ce am semănat plantele noastre, nu le mulțim imediat, pentru că altfel plantele nu vor răsări. Dăm mulciul la o parte, semănăm culturile noastre, dacă vorbim de morcovi, mărar, pătrunjel și alte plante care se seamănă. Apoi, când plantele ies, când ele răsar și au în jur de 10 cm, apoi putem să mulcim între rânduri, încet, încet, să nu rupem plantele. Atunci putem să aplicăm mulci. Putem să mulcim straturile noastre cu fân, paie, iarbă cosită de gazon, frunze și alte materiale organice pe care le avem. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi, așa că vă spun încă o dată, dacă dumneavoastră mai plantați sau semănați altceva, vă aștept ca de obicei în comentarii, pentru că de aceea suntem o familie frumoasă, o familie unită și ne ajutăm reciproc. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!